Bună, dragilor! Astăzi voi vorbi despre sondajul vezical și spălătura vezicală. Nu știu dacă amândouă astăzi. Deci această parte va fi împărțită probabil în partea întâi și partea a doua. Vom vedea, nu știu. Uh, Ieri am vorbit despre sondajul gastric, îl aveți pe canal și astăzi o voi face legat de sondajul vezical, pentru că în acel comentariu despre care spuneam data trecută, mi se ceruse sondajul vezical, nu cel gastric, dar bănuiesc că nu este o problemă că există și sondajul gastric pe canal. În regulă. 2 secunde. Așa. Bun. Uh, Ce vreau să spun de la început? Sondajul vezical este un sondaj pe care îl face asistentul medical. Sigur că îl va face numai în momentul în care se va considera capabil să facă acest lucru. Uh, și de ce subliniez acest aspect? Pentru că sondajul vezical trebuie făcut în condiții perfecte de asepsie, având în vedere riscul crescut de infecție urinară, lucru pe care nu ni-l dorim, o infecție urinară ascendentă prin greșeli de manevrare a sondei. Uh, Bănuiesc că ați auzit, dacă nu ați auzit, o să auziți că mulți pacienți, după ce au fost sondați, fac infecții urinare uh, cu un proces de vindecare destul de greu. Deci trebuie să avem foarte mare grijă legat de sondajul vezical. Bun, spuneam și ieri, pentru sondajul gastric, că ieri am vorbit despre generalități, acele generalități sunt valabile și pentru sondajul vezical. Deci nu mai stau să insist asupra definițiilor, da? Este clar că sondajul vezical înseamnă pătrunderea cu o sondă prin uretră până în vezica urinară, care are ca scop fie un scop explorator, anume să se recolteze urină pentru examinare de laborator. Asta este ceva destul de rar pentru că riscurile pe care le implică sunt foarte mari. Deci numai în cazuri excepționale se procedează la această metodă de a recolta urină. Bun. Tot în scop de diagnostic și o să detaliați când veți face îngrijirea pacienților cu afecțiuni renale, da? Se face sondaj vezical pentru a se introduce o substanță de contrast. Deci la mine, dacă vă uitați și pe slide, la mine VU e vezică urinară, iar SDC este substanță de contrast. Bun, se introduce substanță de contrast în vezica urinară pentru a se face o examinare radiologică în cazul de necesitate. Bun, în scop de tratament, adică scopul terapeutic, este evacuarea vezicii urinare în cazul globului vezical. Despre glob vezical ați vorbit în anul întâi, semestrul întâi, la nevoia de a elimina și înseamnă imposibilitatea de a emite urină. Da? Caz în care trebuie făcut un sondaj pentru ca urina din vezica urinară să fie evacuată. Cum intervenția chirurgicală se face în scop de a trata un pacient, știți foarte bine că, indiferent de tipul de anestezie, pacientul va fi sondat. Da? Dacă e vorba de o intervenție chirurgicală care presupune fie rahianestezie, fie anestezie generală. Acum, în intervențiile chirurgicale cu anestezii locale, nu se pune problema de sondaj vezical. Bun. Sondajul se face preoperator, sonda se menține intraoperator și se mai poate menține și postoperator pe o perioadă de timp în funcție de ceea ce decide medicul și de amploarea intervenției chirurgicale. Și uneori se sondează vezica pentru a se face anumite proceduri terapeutice prin sondă. Bun. Acum, este clar că
Câteva indicații sunt globul vezical pe care deja l-am spus, incontinența urinară, deci la pacienții care suferă de afecțiuni neurologice și care pierd necontrolat urina, se poate recomanda montarea unei sonde permanente, da? Și în anestezie generală, dar nu numai, și în rahianestezie. Contraindicații pot fi contraindicații relative. O contraindicație relativă înseamnă că în principiu nu ar fi bine să se facă, dar dacă este strictă nevoie, se poate face totuși. Deci strictura uretrală, asta înseamnă îngustarea uretrei, este o contraindicație relativă. Când chiar este necesar, se va face un sondaj, dar se va alege o sondă cu un diametru foarte mic. Iar contraindicația absolută, adică sub nicio formă nu se poate face acest sondaj, este ruptura de uretră. Și e logic că nu se poate face un sondaj vezical dacă avem uretra ruptă. Bun. La fel, ca materiale necesare trebuie să ne pregătim. În primul rând, materiale de protecție, mușama aleză. Atenție foarte mare. Materialele de protecție se împart pe două categorii. Cele pe care le vom folosi pentru toaleta externă, da? A organelor genitale, a regiunii perianale, da? Și materiale de protecție pentru sondajul urinar propriu-zis. Da? Deci nu vom lăsa mușamaua și aleza pe care le-am folosit pentru toaletare, nu le vom lăsa și pentru sondajul vezical. Deci se vor strânge toate și ulterior se va pune o nouă mușama și aleză atunci când se face sondajul. Bun, materiale sterile. Clar, sondele urinare. Repet ce am spus și la sondajul gastric, întotdeauna ne pregătim mai multe sonde cu diametre diferite, pentru că în cazul în care sonda este prea groasă și nu reușim să intrăm, să putem alege o altă sondă cu un diametru mai mic. Bun, sondele pot fi din latex și am eu aici o sondă Nelaton, atâta am acasă, nu am sonde folei din păcate, care este din latex, dar pot fi și din material plastic, de polietilenă, care seamănă cu sonda pe care am arătat-o la sondajul gastric, da? Ca material numai, nu ca aspect. Bun. Ce înseamnă F? Pentru femei vom alege sondă Nelaton, cum este aceasta, da? Sonda Nelaton seamănă foarte bine cu sonda Foley, cu diferența că nu are calea laterală prin care se umflă balonașul și sub orificii nu are balonașul. Da? Este același lucru, deci aceasta nu poate fi o sondă permanentă, pentru că nu se poate fixa la nivelul vezicii urinare cu ajutorul umflării balonașului. Bun. Deci pentru femei, repet, se folosește ori sondă Nelaton, ori sondă Foley, în funcție de scop. Iar pentru bărbați se folosește sonda Timon. Sonda Timon seamănă cu o sondă Nelaton, doar că vârful este un pic îndoit. Da? Se poate folosi și sonda Nelaton și sonda Foley simplă sau cu vârf de Timon. Bun. Tot ca materiale sterile avem nevoie de tampoane comprese, pentru că o să vedem de ce, pensă sterilă, serini sterile de diferite capacități, lubrifiantul trebuie să fie steril, mănuși, plus minus eprubete, plus minus câmp steril. Bun. În trecut nu existau truse, așa cum vedeți aici în fotografie, da? Nu existau truse, ele nu sunt împachetate, sunt deja despachetate. Toate aceste instrumente se găsesc într-o țiplă, ele fiind sterile, da? Și atunci, practic, când ne ducem să facem un sondaj vezical, avem toate materialele
sterile, da? Câmpuri sterile, tampoane pentru dezinfecție, pensă sterilă hemostatică, pensă anatomică pentru dezinfecție, da? Lubrifiant și mănușile sterile și, bineînțeles, seringa deja umplută, o aveți aici în poză, cu care se va umfla balonajul. Bun. Și este de preferat să avem un kit steril pentru realizarea sondajului urinar. Bun, ce ne mai trebuie? Clar, materiale pentru toaleta externă, da? Uh, Acum, în cazurile în care pacientul este capabil să își facă singur toaleta externă, explicăm clar cum va proceda. Da? Deci să folosească prosop curat și numai pentru regiunea respectivă, dacă este femeie, să se spele dinspre regiunea pubiană către anus, foarte bine, și în spațiile dintre labii la femeie. Este foarte importantă această toaletă, nu numai deasupra labilor mari, ci și în șanțul dintre labile mari și labile mici, pentru a îndepărta toate secrețiile din regiunea respectivă. Dacă pacienta sau pacientul nu este capabil să-și facă toaleta singur, atunci toaleta se face la pat și ne vom pregăti apă caldă, prosop curat să aibă pacientul, mănuși de protecție, bineînțeles, și bazinetul, adică plosca pe care vom realiza această toaletă. La fel ne mai pregătim leucoplast, o pungă colectoare dacă este necesar scopului pentru care facem sondajul urinar, și dezinfectante. Acum manualele încă mai au trecută oxicianura de mercur, nu se mai prea folosește nicăieri, așadar dezinfecția regiunii se va face cu soluție iodată, adică betadină, dar atenție, betadină în concentrație pentru mucoase, nu pentru tegument, pentru că dacă punem betadină de tegument pe mucoasă, vom arde mucoasele și atunci este clar că la nivelul respectiv va fi o leziune și va apărea infecția, riscul de apariție a infecției este foarte crescut. La fel, în trecut se mai trecea cloramina în concentrație pentru mucoase, dar cloramina nu mai este considerată un antiseptic care să se folosească pentru plăci, pentru mucoase și așa mai departe, ci doar pentru materiale și suprafețe. Așadar, betadina în concentrație pentru mucoase. Bun, în cazul în care reușim, pacientul nostru este conștient, la fel îl pregătim cu grijă, îi explicăm ce urmează, îi spunem ce urmează să-i facem, îi spunem de ce este nevoie să-i facem și explicăm cam în ce constă ceea ce îi facem, da? Dacă există niște senzații neplăcute, cum să colaboreze cu noi. Bun. Sigur că vom ține cont și de pudoarea pacientului, dacă putem, deci depinde acum de fiecare secție, depinde de situație, că dacă vine cineva să monteze la domiciliu o sondă urinară și avem doar două femei de serviciu în stația de ambulanță și femei asistente, mă refer, care lucrează, nu femei de serviciu, și restul sunt asistenți medicali. Acum, în măsura în care putem, respectăm pudoarea în sensul ca la o femeie să-i facă tot o femeie sondajul vezical și la un bărbat să-i facă un bărbat sondajul vezical. Dar este bine să știm că în situația în care putem să respectăm acest lucru, să o facem. Bun. Din punct de vedere fizic, clar se va izola, pudoarea se va respecta prin separarea patului cu un paravan, așa este ideal și așa ar trebui să se facă. Se protejează patul cu mușamaua și cu aleza, se dezbracă pacientul în regiune, adică de la talie în jos,
da? Se îndepărtează hainele din acea regiune. Dacă se face toaleta la pat, după așezarea mușamalei și alezei pe pat, se poziționează pacientul, se introduce, s-a dezbrăcat regiunea, se introduce sub bazin această ploscă, da? Și se face toaleta organelor genitale externe. Asistentul își îmbracă mănușile, preia recipientul cu apă călduță, toarnă la nivelul respectiv și spală bine cu apă și săpun la femeie dinspre simfiza pubiană către anus, iar la bărbat se decalotează și se spală bine dinspre vârful penisului către baza penisului. Deci nu se face toaletă fără decalotare, pentru că la un pacient care nu are circumcizie, și acolo se poate strânge multă secreție care, în cazul unui sondaj vezical, trebuie îndepărtată. Bun, după ce s-a umezit, s-a săpunit, s-a spălat bine, se toarnă din nou apă călduță, se clătește bine, se îndepărtează bazinetul din regiunea respectivă și se așează o mușama și aleză curate sub regiunea bazinului, fie că este femeie, fie că este bărbat. Și vom așeza pacientul în poziția necesară sondajului vezical, adică la femei de cubii dorsal cu genunchii îndoiți flectați, adică și coapsele îndepărtate. Iar la bărbat este suficient să-l așezăm în decubii dorsal și cu coapsele îndepărtate. Acum, între coapsele pacientului se poate așeza, dar nu foarte aproape de regiunea genitală, se poate așeza o tăviță renală. Bun. Dacă kitul de sondaj conține câmp steril și este bine să conțină câmp steril, atunci, după poziționare, se așează câmpul steril între coapsele pacientului sau pacientei până în regiunea respectivă. Și acum trebuie să avem foarte mare grijă cum procedăm cu materiale. Deci, în primul rând, 2 secunde. Bun. În primul rând, ne spălăm pe mâini și ne dezinfectăm. Materialele pe care ni le-am pregătit, sigur că și în această situație sunt verificate legat de valabilitate și de integritatea ambalajelor. Se deschide kitul, da? Ei, și din momentul în care se deschide kitul și se deschide și sonda urinară, deci totul trebuie desfăcut, da? Și neatinse materialele sterile. După ce am desfăcut kitul de sondaj, după ce ne-am desfăcut ambalajul sondei fără să atingem sonda, da? Ei, în acel moment, recipientul cu dezinfectant pentru dezinfecția regiunii. Ne-am deschis capacul sau pliculețul cu lubrifiant steril. Da? Deci toate trebuie să fie deschise, așa încât în momentul în care începem să sondăm și avem deja mănușile sterile în mână, să nu mai punem mâna pe ceva nesteril. Bun. În momentul în care am desfăcut kitul, ce facem întâi? Întâi vom dezinfecta, deci îmbrăcăm mănuși de protecție din nou, deci nu e nevoie să avem mănușile sterile pe mână până nu punem mâna pe sondă, da? Îmbrăcăm mănușile de protecție, preluăm pensa anatomică, preluăm tamponul cu tamponul de tifon și turnăm pe el soluția de betadină. Și începem dezinfecția la femei, ordinea fiind clar, cu un tampon, cu primul tampon
o labie mare, cu al doilea tampon, cealaltă labie mare, cu al treilea tampon, o labie mică, cu al patrulea tampon, cealaltă labie mică și cu ultimul tampon se face dezinfecția meatului urinar. Da? Se depun aceste materiale în tăbița renală și în acest moment îndepărtăm mănușile de protecție și îmbrăcăm mănușile sterile. Da? Deci observați cum procedăm la dezinfecție. Bun. În momentul în care am îmbrăcat mănușile sterile, avem foarte mare grijă ca mâna dominantă, fiecare, unii sunt stângaci, alții sunt dreptaci. Eu sunt dreptaci. Da? Ne preluăm sonda urinară. O punem așa încât capătul distal să fie în sus. Acum, cartea vă spune să o poziționați așa. Nu e greșit dacă aveți câmp steril de desubt și nu ați desterilizat. În cazul în care nu avem câmp steril, atunci părerea mea, și eu așa procedez, da, este să o preluați în așa fel încât să nu existe riscul să o atingeți de mușamaș și ales. Repet, poziția așa nu e greșită și mai ales la bărbați nu este greșită deloc, că nu există riscul, având în vedere cum introducem, nu există riscul să o atingem de regiunile din jur nesterile. În schimb, la femei, când nu avem câmp steril jos și există riscul ca această buclă să se atingă de mușama și aleza nesterile, atunci vom prelua sonda, da? Așa, astfel încât să nu avem risc să o desterilizăm. Ei, când am preluat sonda și ne-am așezat-o în mână, am avut ambele mâini sterile. Acum, fiindcă lubrifiantul posibil să fie într-un tub sau posibil să fie într-o sticlă și noi trebuie, că ne place sau că nu ne place, noi trebuie să turnăm, să punem mâna pe exteriorul lubrifiantului, care nu este steril. Deci recipientul pe exterior nu este steril, ci numai interiorul din conținutul din recipient este steril. Așadar, vom turna și trebuie să știm că din acest moment mâna non-dominantă nu mai ne este sterilă. Ok. Ce facem? Îndepărtăm, ne evidențiem meatul urinar și intrăm, da, în vezica urinară, împingând ușor, ușor. La femei 4-5 centimetri, da? Iar la bărbați cât mai mult. Bun. 2 secunde. Eu evit să dau centimetri pentru că fiecare persoană este diferită. Dacă folosim o sondă Foley care are, după orificiile din vârf, are balonaj, este clar că numai regiunea aia este de 3-4 centimetri. Noi mai împingem încă 2-3 centimetri, că nu se întâmplă absolut nimic. La bărbat, uretra fiind mai lungă, pentru că la femeie uretra este scurtă, da? La bărbat, uretra fiind mult mai lungă, împingem cât de mult putem, da? Astfel încât vârful sondei, vârful sondei și balonașul care e de desubt la sonda Foley să fie în vezica urinară. Pentru că dacă noi umflăm balonașul cât sonda mai este încă pe uretră, există riscul să rupem uretra. De aceea este foarte important ca la femei să împingem după ce am împins 3-4 cm pe care îi știm teoretic, să mai împingem 1-2 că nu se întâmplă nimic, iar la bărbat, dacă este posibil să se introducă toată sonda. Acum depinde foarte mult și ce tip de sondă folosim, pentru că cele din polietilenă sunt un pic mai dure. Deci important este să procedăm cu blândețe. În momentul în care, da,
Am ajuns, considerăm noi că am ajuns în vezica urinară, cum procedăm? Verificăm, da? Deci întoarcem un pic capătul sondei, de așa, și ne va veni urină, da? În momentul în care vedem că vine urina, ridicăm repede capătul sondei și eventual o pensăm cu pensa hemostatică, da? Urmând să ne continuăm tehnica în funcție de scop. Și aici avem evacuare în caz de glob vezical. Este foarte important ca în momentul în care am verificat și am văzut că vine urină, să lăsăm să se scurgă 50 de mililitri maximum. Da? Deci după ce am verificat că suntem în vezică, am spus că pensăm, atașăm punga colectoare, desfacem pensa și lăsăm să curgă 50 maxim de mililitri, apoi pensăm din nou. De ce? Pentru că acolo vezica urinară este foarte destinsă în globul vezical, adică s-a acumulat atâta urină încât a depășit capacitatea ei naturală de 250-300 de mililitri și s-a adunat mai multă urină pe care noi trebuie, și este presiune mare înăuntru, da? În momentul în care noi dăm drumul brusc, prin decompresie bruscă poate să apară hemoragia, pentru că ați învățat la fiziologie că diferențele de mari de presiune au influența asupra vaselor de sânge. Așadar, de foarte multe ori se greșește în urgență pentru că nu e timp sau pentru că, în primul rând, pentru că nu se știe lucrul ăsta, da? Nu se gândește lucrul ăsta. În al doilea rând, pentru că probabil nu este timp, dar nu are de ce să vă încurce legat de timp, pentru că a da 40-50 de mililitri e cât un ștampă, un pic mai mult decât un shot, da? Că bănuiesc că mergeți și voi la club și vedeți pe prietenii voștri sau poate chiar și voi vă distrați din când în când cu shoturi. Shotul e de 30 de mililitri, deci un pic mai mult decât un shot, dați drumul. După care pensați. Și în timp ce pensați, puteți să vă ocupați și de alte lucruri. Dacă dați drumul, dacă nu aveți timp, reveniți când aveți timp. E foarte bine că s-au eliminat 50 de mililitri, dar dacă aveți timp, după 2-3 minute mai dați drumul la 50 de mililitri, mai lăsați 2-3 minute, mai dați drumul la 50 de mililitri, până observați că în pungă, alegeți o pungă gradată, da? Până observați că în pungă s-au eliminat 300, 350, 400 de mililitri și atunci este în regulă. Deci, repet, în globul vezical, eliminarea urinii din vezica urinară nu se face brusc, ci treptat, tocmai pentru a evita riscul de hemoragie prin decompresie bruscă. Bun. În cazul în care scopul sondajului, deși am spus că acest lucru se petrece foarte rar, este de a recolta urină, aici trebuie să avem mare, mare grijă. După ce am ajuns în vezica urinară, am întors capătul sondei, da? Și ne luăm recipientul și lăsăm să se scurgă în recipientul de colectare, al cărui capac l-am îndepărtat cu grijă, pentru că probabil este nevoie de recoltare de probă sterilă. Dacă este nevoie de recoltare de probă și pentru sumar de urină și pentru probă sterilă, vom schimba recipientele. Dar dacă recoltăm în acest mod, atunci avem grijă să nu atingem capătul sondei de recipient. Mai putem proceda într-un alt fel. Da, am spus că după ce am verificat, asta deja e în vezica urinară, da? Ne vine urină, pensăm, ne luăm seringă, dar acea seringă cu un ambou perfect adaptabil, deci o seringă guion de unică folosință sterilă. Avem grijă când atașăm seringa la capătul sondei, ambou, să nu atingem ambou sub nicio formă și recoltăm pur și simplu în seringă, urmând ca ulterior să o depunem în recipientele pregătite. Acum,
Dacă la evacuare folosim o sondă Foley, nu ne apucăm să umflăm balonașul imediat după ce am introdus sonda Foley, da? Chiar dacă în mod normal evacuarea globului urinar durează mai mult decât 5 minute și ca să nu există riscul ca pacientul să-și scoată singur sonda, e de preferat folosirea unei sonde Foley. Dar dacă facem acest lucru, umplarea balonașului se va face numai după ce evacuăm din vezica urinară 50-80 de mililitri de urină. Bun, dacă facem recoltare, nu se pune problema, nu e obligatoriu să folosim o sondă Foley și nu e obligatoriu să umplăm balonașul ulterior. La fel, nici în cazul în care se face sondaj pentru introducerea unei substanțe de contrast, mai ales când avem un pacient cooperant. Ei, în momentul în care folosim o sondă Foley, da? Și, sigur, în cazul anesteziilor, în cazul incontinențelor urinare, vom folosi o sondă Foley. După ce am verificat că suntem în vezica urinară, acea sondă Foley având două căi, deci una laterală care pornește de aici, pensarea sondei se va face aici, nu mai sus, pentru că nu avem cum să umflăm balonașul dacă o facem sus. Așadar, pensăm pe cealaltă cale, ne preluăm seringa cu lichid pentru balonaș. Acum, în funcție de ce avem, se preferă apa distilată pentru că seriul fiziologic, care este o clorură de sodiu, poate să precipite și să crească concentrația minerală din vezica urinară și atunci să favorizeze apariția pietrelor. Bun. Umflăm balonașul cu cel puțin 10 ml de lichid steril și după ce am umflat balonașul, da, să presupunem că asta e vezica urinară, pumnul meu este vezica urinară, da? După ce am umflat balonașul, ce facem? Aplicăm o tracțiune și în momentul în care s-a oprit, înseamnă că s-a fixat sonda în vezica urinară. După ce s-a fixat sonda în vezica urinară, am umflat balonașul, desfacem pensa, atașăm capătul pungii colectoare și vom fixa sonda la coapsă în primul rând, folosind la fel un leucoplast care să și fixeze bine, dar care nici să nu irite foarte tare pielea din zona respectivă. E mai greu atunci când pacientul este păros în regiunea respectivă și refuză să-i fie îndepărtat părul, dar asta este. Bun, deci fixăm tubulatura pe coapsă, iar punga colectoare se va plasa mai jos decât vezica urinară, astfel încât să există posibilitatea ca urina să se scurgă. Bun. Ei, în momentul în care am ajuns la etapa de extragere a sodei, fie că o facem atunci când am și introdus-o, fie că o facem după 2 zile după intervenția chirurgicală, fie că o facem pentru pacienții care au sondă permanentă și trebuie schimbată sondă. Bun, extragerea sondei, dacă a fost o sondă Foley, se face numai după dezumflarea balonașului. Atenție că mulți uită lucrul ăsta și trag de sondă și produc leziuni în regiunea respectivă. Deci dacă s-a folosit o sondă Foley, vom dezumfla întâi balonașul, ne spălăm pe mâini, ne dezinfectăm, avem tăvița renală lângă noi, dezumflăm balonașul, pensăm sonda cât mai aproape de vârf și o extragem cu mare, mare grijă, o depunem în tăbița renală și, bineînțeles, ulterior va fi aruncată în cutia galbenă pentru infecțioasă. Bun, la bărbat.
La bărbat se procedează exact la fel. Am spus că poziția lui este de decubit dorsal cu coapsele îndepărtate. Toaleta o facem la fel. Dacă și-o poate face singur, îi spunem clar să decaloteze penisul, să spele bine glandul, că așa se numește să curețe bine acolo și până la baza acestuia. Dacă nu vom face noi acest lucru, diferențele sau mențiunile care se fac la sondajul urinar la bărbați sunt: dezinfecția se face, repet, după decalotare, dinspre meat, da, către baza glandului. Deci să zicem că aici este meatul urinar, mergem cu tamponul, da, către baza glandului de 3 ori. Da? Dacă folosim o sondă Timon, care am spus că seamănă cu sonda Nelaton, doar că are un vârful ușor îndoit, da? Vârful va fi orientat în sus, către noi, așa vom introduce. Bun. Am spus că sonda se introduce toată dacă este posibil, iar tehnica se derulează la fel ca la sondajul la femeie, în funcție de scopul pentru care s-a făcut sondajul. La fel, extragerea după dezumflarea balonajului. Atenție! În cazul în care suntem începători și nu reușim să facem acest lucru, solicităm ajutorul unui coleg mai experimentat, nu insistăm, da, să intrăm cu sonda și să producem leziuni. Bun. Deci, repet, aceasta este o sondă Foley. Aici aveți balonașul neumflat, se vede, e ușor deformată sonda. Aici este capătul sondei pe unde se scurge urina și aici este calea prin care se umflă balonașul. Da? Am spus că înainte de umflarea balonașului, ca să nu se scurgă urină brusc, pensăm în regiunea aceasta, nu aici, pentru că dacă pensăm aici, nu se va mai putea umfle balonașul. Bun. Iar la bărbați vom fixa la fel la nivelul coapsei. Aveți mare, mare grijă. Unde nu știți, că nu este o problemă să nu știți ceva. E un orgoliu prostesc să vă imaginați că le știți pe toate. Nici eu nu le știu pe toate, pentru că n-am cum, nimeni nu le poate ști pe toate. Așadar, în momentul în care vă dați seama că nu sunteți siguri pe ceva, nu știți dacă procedura respectivă este corectă, întrebați. Nu este rușine să întrebi. Este o mult mai mare greșeală să faci lucruri despre care nu e sigur că sunt bune sau rele și să faci mai rău pacientului. Interesul nostru este să-i facem bine pacientului. De ce vă spun asta? Pentru că au fost asistenți care au fixat sonda în jurul penisului cu leucoplast. Ceea ce mie mi se pare un lucru incredibil. Da? Deci, repet, nu e o problemă că nu știți, se învață, meseria se învață, e important să știți noțiunile teoretice, este important să știți principiile, este important să gândiți și unde nu știți să întrebați. Deci un om deștept știe să întrebe atunci când nu este sigur pe el. Bine? Bun. În momentul în care am încheiat sondajul și am retras sonda, se face toaleta regiunii, da? Se așează pacientul comod în pat și se supraveghează în continuare. Acum, dacă s-a sondat pentru recoltare de urină, produsele vor fi transportate la laborator. Materialele care pot fi resterilizate, dacă este cazul de așa ceva, dacă nu folosim kit special pentru sondaj, nu e cazul, dar dacă nu avem kit și folosim instrumente, materiale care se resterilizează, le pregătim pentru o nouă sterilizare și le trimitem, bineînțeles, la sterilizare. Bun. Iar în cazul unei sonde permanente, o să vedem cum îngrijim sonda permanentă, dar asta în partea a doua. Aici închei partea întâi a prezentării sondajului vezical, unde sunt elementele cele mai importante. Și această tehnică
Se învață la început cu chestiunile de bază și ulterior, când ajungeți la îngrijirea pacienților cu afecțiuni renale sau când vorbiți despre intervenții chirurgicale, când aveți la neurologie, că sunt mai multe situații în care se folosește sondajul vezical și aveți ocazia de fiecare dată să vă amintiți noțiunile de anul întâi, deci cele de bază, urmând ca la fiecare capitol să insistați asupra specificității sondajului pe afecțiunile respective. Bun, până data viitoare vă spun toate cele bune și sper ca această înregistrare să vă fi fost de folos. Numai bine!